Bogdanelu, te duci să miroși florile? Deci. Ia îmi duci să miroși floricelele. E frumos la noi afară, da, mami? Da. Da, celelalte. În partea cealaltă sunt floricele. Bogdanel, lângă gard. Bogdanel, dar unde sunt floricele celelalte? Mami. Bogdanel, unde sunt floricele celelalte? Ia uite acolo mai sunt. Le miroși pe acestea? Ia, miroase-le pe astea. Care floricele îți plac? Acestea? Cum se numesc floricele? Lalele? Lalele, da? Sunt frumoase, mămică, da? Tu vrei să cobori? Da, și unde mai sunt floricele? Ia n-arată acolo floricelele. Acestea sunt floricele, dar să nu o faci așa, mame. Ia uite, mai sunt aici floricele, ia uite. Ia uite, aici am floricele albe. Atentă, este o sârmă aici. Da, mămică. Așa. Tu le miroși pe toate, da? Ai grijă. Și unde mai sunt floricele? Aici? Aici am florit floricele. Aici am florit florile.